Informațiile pe care noi le transmitem într-o primă fază, atunci când învățăm sau când gândim, se duc către conștient și apoi către subconștient și inconștient. Când noi luăm decizii bune, în sensul că dorim să ne schimbăm viața sau să facem lucrurile mai bine, este important să ajungem la nivel subconștient, la sinele nostru. Noi oamenii, la nivel conștient, luăm deciziile care țin de acțiunile noastre zilnice. Dar unde se iau de fapt deciziile cu adevărat? Ei, aceste decizii cu adevărat se iau la nivel subconștient. Vă aștept într-un webinar gratuit pe 15 mai în care vom vedea cum lucrăm cu partea conștientă și subconștientă pentru a avea rezultate și o viață frumoasă.